În Evanghelie, exact terminologia, adevărat, adevărat, zic vouă, l-am preaslăvit și iarăși îl voi preaslăvi. Iar mulțimile care erau de față și auzeau, ziceau că a fost unet, iar alții că înger a vorbit. Părinte, preaslăvește-ți numele. Iată ce spune Mântuitorul Iisus Hristos, arătând că împărăția lui nu este din lumea aceasta, iar misiunea pentru care vine Mântuitorul Iisus pe pământ nu este în primul rând o misiune politică, nu este în primul rând o misiune omenească. Evanghelia din seara aceasta începe din nou cu slăvitul eveniment al învierii lui Lazar. Vom lua textul ca atare, tocmai pentru a înțelege cuvânt cu cuvânt din învățătura Evangheliei și vom merge pe fiecare părticică de text căutând elementul care ne interesează din punct de vedere teologic. Mulți mărturiseau că Iisus l-a strigat pe Lazar din mormânt, că l-a înviat din morți. De aceea și mulțimile îl întâmpinau și îl îmbulzeau, pentru că au auzit că el a făcut minunea aceasta. Dar și farisei erau frământați în vremea aceea și ziceau între ei, vedeți, nimic nu folosiți, vedeți cum s-a dus lumea după el? Ne aducem aminte de ceea ce spune arhiereul Caiafa, că de nu vom pierde omul acesta, se va pierde tot poporul. Deci, atât primul gând fugar, sau primul gând, sau prima idee de a înscena vânzarea și pierderea lui Iisus pentru a nu mai contamina și pentru a nu mai necăji obiceiul și vechea tradiție mozaică, învățătura legii cele vechi, în care poporul era învățat, am putea face o comparație cu ceea ce vedem și astăzi și am amintit de multe ori. Bate clopotul și noi dormim în pat. Începe Sfânta Liturghie și noi avem preocupări colaterale. La un picnic, la munte, într-o plimbare, la piscină, la somn, la televizor, la distracție, la un grătar. Dar, cum spune Mântuitorul Iisus Hristos, vor veni și zile grele și iată că am putea spune, nu făcând conspirațiuni sau apocalipse, în momentul acesta, în luminata și frumoasa săptămână a pătimirilor Domnului Hristos, trebuie să stăm liniștiți în fața televizorului și să ascultăm slujba bisericii, neavând acces, exact ca oricând Adam în grădina Raiului, și acum stând liniștiți și bucurându-ne doar că auzim cuvântul lui Dumnezeu de la distanță, pentru că atunci când a fost posibilitatea să ne bucurăm de slava și de frumusețea bisericii, eram preocupați poate de expresii mai puțin creștine. Nu vrem catedrale, vrem spitale. Nu vrem atâtea biserici și atâția preoți și atâta îndoctrinare teologică. Vrem să fim, cum se spunea atunci, la vremea respectivă, o țară ca afară. Vrem să fim oameni emancipați. Vrem să avem mintea limpede. Vrem să gândim liber. Nu vrem să fim încătușați în obligațiuni, nu vrem să fim, să fim încătușați în principiile legii morale, în principiile legii spirituale. Noi vrem să fim ca noi. Și iată că Dumnezeu, câteodată când se supără sau consideră de cuvință, sau crede că ne este necesară o îndreptare, rânduiește și acest mod de lucru, ca noi să fim cei care să nu ne putem bucura de ceea ce este necesar sufletului. Dacă deschidem Filocalia, găsim scris. Hrana trupului este pentru metabolismul nostru biologic,
Rugăciunea este hrana sufletului, pentru că și el se hrănește din Dumnezeu. Noi când am fost creați, ne arată învățătura patristică. Dumnezeu atunci când trimite un suflet să se alcătuiască cu un trup la zămislire, suflă asupra lui puterea Duhului Sfânt, îl învăluiește în dor de Dumnezeu și apoi îl pune în noi și omul devine o ființă pe parcurs ce se naște, întâi dialogică, că învățăm să vorbim cu mama și cu tata, primele cuvinte, de aceea se pune foarte mult accent pe ceea ce numim noi educația celor 7 ani de acasă, și apoi Dumnezeu insuflă în noi duhul teologic sau spiritualizarea prin mistică și ascetică, când începem să devenim ceea ce trebuie să fim noi, mădulare în partea de bisericii prin dumnezeiescul botez, iar atunci la taina Sfântului Botez primim cele 3 mari harisme. La moartea în clistelniță, prin afundare de 3 ori, primim puterea dumnezeiască și devenim fii ai lui Dumnezeu după har și după credință, toți sunteți Dumnezei și fii ai celui prea înalt. La mirungerea cu marele mir primim lumina Sfântului Botez și a dumnezeirii, am văzut, spunem în Sfânta Liturghie, lumina cea adevărată, am primit Duhul cel Ceresc, am aflat credința cea adevărată, nedespărțitei Sfintei Treimi închinându-ne, iar în momentul în care am primit Sfintele Taine, intrăm de plin în ușa creștinătății, devenind Hristofori, sau purtător de Hristos, cum ne spune Sfânta Scriptură, și ne ancorăm în ceea ce noi numim pâinea cea vie care vine din cer, din care cine mănâncă în veac nu mai moare. Și oprindu-ne aici că pâinea aceasta este viața lumii și eu am venit ca lumea să aibă viață și să o aibă din belșug, vine să ne explice momentul critic în care societatea în 2000 de ani de creștinism a atins apogeul îndoielniciei, a necredinței, a neîncrederii, a nesiguranței, a contestării și a incriminării sfintelor, preacuratelor, nemuritoarelor de viață făcătoare cerești a lui Hristos taine. Deci, fără să ne dăm seama, datorită stării noastre de păcătoșenie, am reușit să aducem slava lui Dumnezeu, dacă ne aducem aminte ce scrie în Vechiul Testament, când Moise stătea în mistică în muntele Sinai să ia tablele legii și se ruga pentru poporul său ales și Dumnezeu i-a scris legile pe table de safir, iar când Moise să se coboare din munte, Dumnezeu îi spune, ia privește ce face poporul tău. Și poporul a strâns brățări de aur, de argint și de materiale, din metale scumpe, le-a topit și a făcut un vițel de aur, s-au pus în jurul focului, au început să mănânce, să bea și să danseze, nerespectând învățătura dată de Aron, fratele lui Moise, care răspundea de partea spirituală a poporului scos din pustiul, la trecerea prin Marea Roșie din pustiul Egiptului, din țara Egiptului, din păgânătatea egipteană. Și în felul acesta, Moise la supărare trântește tablele legii jos și le sparge, se întoarce în munte a doua oară, 40 de zile, stă în post și în rugăciune, iar Dumnezeu îi spune, pentru că poporul tău este cu inima de piatră și tablele legii și legile vor fi ca de piatră. Și îi scrie a doua oară Dumnezeu cu degetul tablele legii în litere, în slove, în piatră. Moise coboară la fața poporului său,
semâne și sfarmă vițelul de aur, Dumnezeu dă o pedeapsă aspră și poporul se învârte în jurul muntelui 40 de ani de zile. Și vă aminteam cândva că și noi în libertatea noastră deseori prost înțeleasă sau prost tâlcuită sau prost primită sau prost trăită, avem deja 30 de ani în jurul propriului nostru munte de păcate și se pare că vom mai avea încă vreo 10 de aici încolo până vom împlini 40 de ani ca popor ales, pentru că suntem un popor profund ortodox, profund religios, profund creștin și crescut după legea lui Dumnezeu, din tată în fiu și din bunic în străbunic, prin jertfele strămoșilor, începând de la primele altare creștine de pe pământul țării și până în prezent. Și iată-ne astăzi, nu contestând păcatul, iată-ne astăzi, nu contestând puterea, nu contestând fără de legea, nu contestând greșelile, nu contestând neputințele, nu contestând răutatea, crima, lăcomia, dezmățul, desfrâul, îmbuibarea, răutatea, ambiția, orgoliu, ci contestând ce?